Te-ai săturat de Samsung și de Apple? Vreau să-ți prezint un Redmi Note 12 Pro. Alegerea perfectă într-un buget de aproximativ 1800 de lei. Aici este Redmi Note 12 Pro pe care vi l-am propus, iar acum îl vom dezigila, să-l vedeți și voi. Hai mai încoace să vadă și oamenii. Acum desfacem cutia și îl scoatem. Așa se desigilează. Aici are o husă, iar aici este telefonul. Înăuntru mai avem un încărcător de 67 de W, care este acesta, 67 de W, care vine cu încărcare rapidă, un cablu de date care vine în cutie pentru încărcător. Încă sunt telefoane care vin cu încărcător. Aici în pachet avem de la producător o husă din silicon, dar aceasta este husa, este o husă foarte bună și este gratuită. Iar aici, după cum vedeți, aici este telefonul pe care, din păcate, trebuie să rupem țipla asta de pe el ca să-l desigilăm. Acesta este telefonul. Acesta este telefonul. Aici este telefonul. Este negru, un spate lucios, seamănă cu spatele Samsung-ului Note 20 Ultra, vine cu 6 GB de RAM, 128 memorie internă. Bonus, după cum se vede, este și o folie de silicon pe ecran, care vine bonus pe lângă husă, deci suntem scutiți de o anumită cheltuială. Este dual SIM, mufă de încărcare Type-C. Un telefon de buget 1700-1800 de lei cu 5G, care este, din punctul nostru de vedere, absolut perfect pentru cineva care vrea să încerce altceva decât Samsung sau Apple. Xiaomi, în momentul de față, e o firmă în plină ascensiune. Vă recomandăm acest telefon. Puteți veni, dacă vreți, și în magazin să-i faceți o vizionare. Avem și alte modele. Acesta l-am desigilat pentru acest videoclip. Uitați, sistem de operare MIUI 14. Vine cu Android pe el. Un telefon absolut extraordinar, care vine cu tot cu încărcător. Vă așteptăm în magazin și pentru mai multe întrebări în secțiunea de comentarii. Și nu uitați să ne dați un subscribe. O zi faină să aveți. Ceau! Sunt cel mai bun, asta e o certitudine. Când atingi așa altitudine, ai altă atitudine.